Buton de băie. Bună seara, domnule locotenent. Bună seara. Ce mai faceți? Cu treburile curente. O țigară? Mulțumesc. Mâine merg la vânătoare. Ce-ar fi să veniți la noi la masă? Sper că nu v-ar crea neplăcere. Nici vorbă. Suntem doar o țară neutră. Vin cu cea mai mare plăcere. Atunci pe mâine. Pe mâine. Sus, băieți! Din luna mai mă aflam la un regiment ce se găsea pe frontieră la Vama Giuvala, având în stânga domul alb al Pietrei Craiului, iar în dreapta Bucegii. Câteva tranșee erau toate fortificațiile noastre. Ne petreceam timpul în instrucție și asalturi eroice care nu erau departe de jocurile copiilor. Pentru mine această concentrare era o lungă desnădejde, petrecându-mi nopțile în insomnii uscate și mistuitoare. Curtea cu jure a achitat pe domnul Ionescu Pandelie, acuzat de crimă din gelozie. Domnule, nevasta trebuie să fie nevastă și casa casă. Dacă i arde de altele, să nu se mărite. Ai copii, ai necazuri și ea să-și facă de cap. Și eu, dacă aș fi fost jurat, l-aș fi achitat. Cu ce drept să ucizi o femeie care nu te mai iubește? N-ai decât să te desparți de ea. Dragostea nu o poți impune. Sunt de aceeași părere. De ce să siluiești sufletul femeii? Dreptul la dragoste e sfânt și oricând o femeie are dreptul să-și caute fericirea. Și cu obrazul omului cum rămâne? Domnule capitan Dimiu, admiți dumneata să ucizi o femeie pentru că nu te mai poate iubi? Eu nu știu cum vine asta, dar aș achita pe acela care și-a omorât nevasta din pricină că ea și-a părăsit bărbatul și copiii. Domnule capitan, știți, v-am mai rugat. Am la Câmpul Lung. Trebuie să fiu neapărat mâine acolo. E o chestiune de onoare, mă înțelegeți, nu? Domnule locotenent, ți-am spus de 10 ori că nu se poate. Nu se poate! Și dacă o femeie zice, ne despărțim. Să răspunzi, nu? Ești condamnată pe viață. N-ai dreptul să divorțezi. Eu nu vorbeam de divorț. Spuneam doar că femeia care își înșală bărbatul... Nu nici atunci. Discuția dumneavoastră e copilăroasă și primară. Nu cunoașteți nimic din psihologia dragostei. Iubirea e altceva. Iar dacă nu știți ce, puteți cu toate noțiunile dumneavoastră vândute cu toptanul să discutați o viață întreagă și să nu pricepeți nimic. Vorbiți mai bine despre ceea ce pricepeți. Domnule locotenent! Ioane, n-ai ăsta că l-am dat. Da. Domnul locotenent, în noaptea asta compania noastră trebuie să dea 3 posturi.
Tudore, poți pleca. Am reușit să-l înduplec. Mâine seară să fim înapoi. Mulțumesc. Eram însurat de aproape 2 ani cu o colegă de la universitate și bănuiam că mă înșală. Era o suferință neînchipuită care se hrănea din propria ei substanță. Ne luasem din dragoste, amândoi săraci. Ea ți-e nevastă ta? Da. Se cunoaște că v-ați luat din dragoste. Ca poștii. Nicolau, voi să înțeleagă. Domnul Luca Mavrodin socotește necesar ca fiecare membru al familiei, cu dreptul de moștenire, să accepte condițiile preliminare aflate în aceste plicuri. Domnul deputat Constantin Mavrodin. Ei, Costache, cum merge politica? O învârți, o învârți? Maria Mavrodin. Mă porniți războiul ăla sau tot sugeți din dești? Dacă aveam capital, acum eram ministru. Eu știam că miniștrii sunt miniștri ca să facă bani, nu ca să-i cheltuiesc. Asta era înainte, acum e altfel. Domnul Grigore N-am știut că bunicul tău are atâta umor. Are atâta umor încât după moartea tatei timp de 10 ani nu ne-a mai lăsat să-i trecem pragul. Mai să faci tu, tata, așa e bine. Ce taci, măi, vere? Sunt în mâna lui Dumnezeu și a ta, Luca. Acu copiii. Ionel Mavrodin. Ai trecut clasa, mă? Am luat un 7. La când? A trecut, tată. Ce faci, mă? O să ajungă premiantă, spune eu. Lasă-l așa tâmpit, să ajungă ministru. Tudor Gheorghiu, nepot. Mulțumesc, bunicule. N-avem nevoie. Mă tem că o să rămânem sărași, dar frumoși. Poftiți, vă conduc. Mulțumim, stăm foarte aproape. Știu că stați la marginea Bucureștiului și e târziu. Te rog, Tudor. Da? Da. Dumneavoastră vă ocupați tot cu arta, doamnă? Nu, eu sunt la filologie în anul 3. Tudor a terminat filozofia și acum e la Bele Arte. Am înțeles că ați venit de la Paris. Înseamnă că ați traversat o Europa însângerată. Ce impresie v-a făcut, domnule Nicolau? În cazinourile de la Monte Carlo, însângerarea de pe front nu se prea face simțit. De fapt, am avut de rezolvat unele afaceri imobiliare ale bunicului dumneavoastră. Și cum ați traversat Europa în plin război? Nu, doamnă. M-am întors pe Mediterană. Dacă sosul dumneavoastră ar fi deschis în seara aceasta plicul, ați fi putut face același drum? În sens invers, bineînțeles. Eu cred că Tudor a procedat cum nu se poate mai teme. Desigur, și toată admirația mea. E ca și când domnul Gheorghiu ar fi pariat la curse pe calul cu cele mai puține șanse. N-am avut în vedere niciun fel de șansă, domnule Nicolau. Totuși, cursa continuă, domnule Gheorghiu. Domnule Nicolau, cred că e mai bine să opriți mașina aici. Strada e plină de gropi și păcat de mașină. Nu vă faceți griji. Aici locuiți? Ce romantic. Da, aici. E greu să conduci așa ceva? Mult mai ușor decât pare la prima vedere. Orghidane! Ți-ai și luat, bunică tău, mașină cu șofer cu tot? Oh, mă scuzați. Faceți cunoștință. Domnul Orghidan, domnul avocat Nicolau. Bună seara. Orhidan. Tot student?
Nu, inginer. În timpul liber pasnic al capodoperilor viitoare. Orghidan. Orghidan Petre. Da. Dumneata ești acela care bagi în sperie pe toată lumea cu articole din Socialistul. Te credeam de 2 metri. Chiar am? Dacă doamna ar fi de acord, v-aș invita pe toți 3 să bem un pahar de șampanie la Capșa. Mulțumesc foarte mult, domnule Nicolau. Mă simt obosit. Cu așa frumusețe obosește. Atunci am să beau singur în cinstea dumneavoastră. Noapte bună. Doamnelor și domnilor, defunctul domn Luca Mavrodin a lăsat un testament pe care l-a anulat de fapt și de drept acum o lună, printr-un codicil, unicul cu valoare executorie. Acum o lună a fost ziua de pomină. Suntem faliți, băiete. O să ne uităm la școlile făcute cu banii lui ca pisicile la unt. După ce se vor extrage legatele deosebite ce se cuvin nepotului meu favorit, Tudor Gheorghiu, restul se va împărți în 3 părți egale. Una fiicei mele, Maria Gheorghiu, și fiicelor sale. Fie sărâna ușoară, tată. Alta fiului meu, Constantin Mavrodin, și familiei sale. Avea suflet bun, bătrân. Cea de-a 3-a, părului meu, Aristide Grigore. Să rămână. Las deci în nume nepotului meu favorit, Tudor Gheorghiu, 4 milioane lei aur, fabrica de pâine, acțiune societății Oltul, casa din București, adică aceasta, și hotelul Calipso din Monte Carlo. Calipso? Asta e o interpretare greșită, stimabile domnule avocat, e abuzivă. Așa scrie aici, lasă anume nepotului meu favorit. O fi scriind. Atunci ce vreți? Eu acționez în justiție. Am să umplu toate ziarele. Pentru că în vremurile noastre perverse nu mai există cinste, devotament, spirit de sacrificiu. Eu care am stat la căpătâiul lui. Surioară, ascultă-mă pe mine, rămas pe drumuri. Am arătele astea de fete. Or să se mărite când mai popi eu. Pentru că artistul nostru o să ducă toată averea de râpă. Ca tasul. Tată, dar eu? De ce n-ai fost tu, mă, nepotul favorit? De ce? De ce? De ce? Să nu te lași influența de tot circul lor. Nu le ceda nimic.
Bine ați venit, conașule. Bine te-am găsit. Lena! Tudor? Tudor! Lena! Dimiun e un om rău. Eu i-am răspuns, ce-i drept, obraznic. S-a făcut livid, era cât pe aici să mă lovească, dar privirea mea l-a încremenit, eram nefericit și capabil de orice, știi? Nu mai primisem niciun rând de la tine. Eram înnebunit. Te știam singur. Știam, crezut la un moment dat că plecasești, poate. Poftim. Amândouă. Am vrut să te pedepsesc, fiindcă mi-a fost prea dor. E adevărat? La un moment dat am vrut să vin eu. Și de ce n-ai venit atunci? Pentru ca să fii tu aici. Spune-mi, Tudore, voi ce faceți acolo pe graniță? Vă pregătiți de război? Povești. Eu nu cred că intrăm în război. Da, de unde? E absolut sigur. Azi e Consiliul de Coroană. Văd că ești bine informat. Și ce, n-au mai fost consilii? Aș vrea să se termine odată toate poveștile astea. Fie nu ți-e frică de război? Nu. Chiar nu ți-e? Știi, Lena? Uneori mă văd conducând un companie la atac. Gloanțe, explozii. Poza mea pe pagina întâi a ziarelor, pieptul plin de decorații. Tudore. Iar tu, nevasta eroului, vei da interviuri. Spune-mi, Tudore, și dacă o să ți se întâmple ceva? Vei fi cea mai frumoasă văduvă din Europa. Tu glumești și eu vorbesc serios. De ce ești îngrijorat? Știi bine că am să las un testament. Chiar cu testament. Știi cum e familia ta. Va trebui probabil să mă judec. Cu mama ta, cu rudele tale. Dar n-am murit încă. Zău, Tudore, eu vorbesc serios. Și atunci ce vrei? Până parte din milele englezești de la bancă pe numele meu. Dirja! Eu trebuie să trec la o farmacie. M-a rugat un camarad să iau ceva. Ne vedem acasă, da? Te aștept. Gata. Bună ziua. Ce doriți? Niște aspirine. Aspirinele. Aspirinele? Da, mulțumesc.
Domnule locotenent, dumneata ești din regimentul meu. Ce cauți aici? Sunt locotenent de rezervă Tudor Gheorghiu, regimentul 30, batalionul 3 infanterie. Domnule colonel, am fost trimis în misiune la Rucăr și mi-am permis să mă abat până aici. Am dat ordin să nu părăsească nimeni unitatea. Hai, urcă în trăsură. Te duc până la Dâmbovicioara și de acolo iei pe jos. Domnule colonel, mi-e imposibil să plec acum. Mai lăsați-mă că vin la noapte, promit. Ce la noapte, domnule? Urcă în trăsură sau te arestezi imediat? Hai! Am înțeles. Unde ai lucrurile? Drept înainte și a doua la dreapta. Domnul acela distinse președintele camerei. Credeam că nici nu există, că se publică numai așa poza în ziare. Am auzit că își bate servitoarele cu luiaua. O, ce răutăcioase! Bine ați venit, dragii mei, vă așteptam să vă introduc în lumea bună. Superbă ești. Domnule președinte, vă recomand pe nepotul meu favorit cu soția. Tudor Gheorghiu, artist. Da. Spaima generației lui. Încântat. Încântat de cunoștință. Ceva interese? Cu plăcere la dispoziție. Vă mulțumesc. Poate. Nu o cunoști pe Petra? E ruda noastră. Dacă mie mi-e un fel de verișoară de-al doilea, trebuie să-ți fie mătușeție. Trotil, nu altceva. Petra, pilotează pe frumoasa noastră nepoțică. Hai. Bărbasul Stan are 3000 de hectare în Râmnicel. Jumătate din avere e făcută de Petra, cu munculița ei. Și ce munculiță? 3000 de hectare, nu? L-am invitat și pe Nicolau, un tip cu relații. Mare jucător de poker, trecere la femei. Uite și pe porcul ăla de Zahiu. Periculos în el. Cunoști pe cineva de aici? Nu. Numai pe avocatul Nicolau. Drăguț bărbat. Atunci hai să mergem acolo. Dați-mi voie să vă prezint. Domnul ministru Florescu, doamna Gheorghiu. Sărut mâine. Bună seara. Domnul Nicolau. Domnișoara Dimitrie. Suntem tari, Tudore. Dacă am fi și uniți, neamul nostru i-ar încăleca pe toți boi ăștia. Lasă, domnule, că se descurcă ea. E asta. Fumeze, nu? Așa. Aici e mai bine. Te uiți la cărți? E nevoie. Fără ele nu se mai poate. Trăim vremuri grele. Șampanie. E andresat bine, nu? Ce le trebuie? Atmosferă, o cafeluță, o măslină, o damă. Ascultă, Tudore. Ce-ai de gând să faci cu banii care ai moștenit? Mă gândeam... Ce să te gândești? Dumneata n-ai spirit practic. Ascultă-mă pe mine, o să-ți pierzi averea. Cu arta dumitale nu faci 2 bani. Cu cant, cu Schopenhauer ăsta, nu faci nicio brânză când e vorba de afaceri. Or fi buni în conversație, nu zic nu. Dar eu sunt mult mai practic ca ei când e vorba de parale. Unchiule, eu m-am gândit să nu mă bag în afaceri. Aș vrea să trăiesc ca până acum. Parcă până acum ai trăit. Ia spune, cu ce o să ții o femeie ca nevastă ta? Cu ciorap de sfoară? Ea nu se gândește la asemenea fleacuri. Ei, mă rog, o fi și amor dezinteresat, romantic. Dar eu am o fabrică de metalurgie. Facem gloanțe, iulele. Ce se cere pe piață? Dar trebuie capital. Eu mă bag, mergi și tu? Eu aș vrea să scot o gazetă. O gazetă? Nu era ideea. Îngrop și dezgrop pe cine vrei în orice vremuri. Mergi, Juma. Prinde bine și dacă e război. Crezi că o să intrăm în război? Mă rog, nu se știe, dar nu contează. Afacerea cu arme merge oricum. Vindem celui care a intrat. Hai, bate palma. Hai.
Domnule Gheorghiu, dacă iei bilet de loterie, nu e sigur că ai să câștigi. Dar dacă nu iei, e sigur, negreșit sigur că n-ai să câștigi, domnule. N-am dreptate? La ce vă referiți, domnule Zafiu? Mă gândeam la afaceri, domnule Gheorghiu. Cu bunicul de vitale am făcut afaceri minunate. Ce vremuri. Mi-a tras odată o cacealma de bursă. Ne-am stat o lună de zile în spital. Dacă vrei să tipăriți ceva, vreun roman sau mai știu eu. Am o tipografie, eu vă stau la dispoziție. Îmi dați mie materialele și vi le tipăresc. Plătiți numai costul. Sau dacă vrei să vindeți fabrica de pâine. Mă scuzați. Sunt amator. Și acum, doamnelor, surpriza serii. Domnul avocat Nicolau ne va face demonstrația unui nou dans. Tangoul. Trebuie să fie interesant. Doamnă. De ce atâta enervare? Cred că izbutește să fie adorată de bărbați și de femei deopotrivă. De la început ai fost gelos? De la început. La început locuia într-o pensiune cu o colegă de la universitate prin care o cunoscusem și care îmi plăcea. Dar era în Lena atâta tinerețe, atâta nesăbuință, încât până la urmă a câștigat. Pe când eu încercam să ascund dragostea noastră, ea făcea tot posibilul să o afișeze cu ostentație, cu mândrie chiar. A început să-mi fie dragă tocmai pentru admirația pe care avea mai toată lumea, fiindcă eram atât de pătimaș și iubit. Și într-o zi te-ai trezit că o iubești. Da, mă îndrăgostisem de ea tocmai pentru bucuria pe care o dădeam eu. Nu s-a schimbat. De ce vorbești la trecut? A schimbat-o lumea asta. Femeile se acomodează mult mai ușor. Instinctul. Să știi că tot instinctul face pe tiguraică să sfâșie pe dresor, dacă imprudentul se taie la mână. Crezi că moștenirea a trezit în ea porniri noi? Noi? Sunt porniri ce dormitează latent în toate femeile. Femeia înșală numai pe cel pe care îl iubește. Pe ceilalți îi părăsește pur și simplu. Nu văd nicio consolare. Atâta luciditate e insuportabilă. Câtă luciditate, atâta fericire sau dramă. Cu ce plăcere te-aș fi înșelat pentru această gelozie? Deci nu mai fi părăsit. Poate. Femeile tinere sunt toante, au idei fixe. Care a fost ideea ta fixă? Instinctul de care vorbea adineauri. Să nu fiu săracă. Trebuie să plecăm acasă. Dar ce-ți veni acum? Lena, vreau să plecăm acasă. Aș vrea să mai stăm puțin. Puțin. Dansăm? Bine. De asta m-ai adus aici? Ca să domesticești mai ușor? Suferi? Da, cred că da. Cred că meriți o soartă mai bună. Bun sosit în această lume strălucitoare și plină de idei, domnule Gheorghiu. Piesa a fost scrisă, spectacolul e în toi.
Femeile conving miniștrii să oficializeze toate ciubucurile. N-am carte. Sunteți crispați, sau mi se pare mie? Vi se pare? Mă simt admirabil. Vă interesează ideea de glonte? Ce să mă intereseze? Ideea de glonte, de iulea? Și dacă m-ar interesa? Bunicul dumneavoastră n-ar fi avut niciodată curajul și nici cultura necesară să se bage într-o afacere cu armament. Conta însă pe nepoțelul favorit. Plicul de atunci la cimitir conținea de clauza moștenirii tocmai acceptarea acestei idei. I-am spus că sunteți un intelectual și trebuie să vă lase libertatea de acțiune. Acum, cred, surâde mulțumit în caboul său. Vă rog să mă scuzați. De data asta, ghinion în dragoste. Norocul e al meu. De 3 ori. Aș vrea să mergem acasă. Eu mai stau. Are 5 dame. Cu Petra. O birjă, te rog. Birjar! Ce se agită așa? Ce aveți, dragă? Ce v-a apucat? Ce v-a apucat? Ce se agită așa? Eu? Dumneata. Ce zici, dragă? Ce dragă? Ce v-a apucat? Aici? Ce faci, dragă? Bonjour. Oh. Târfă de pe uliță în patul meu? Nu zău, patul tău? Atunci dormi în el, madame, nu umbla noaptea teleleică. Oprește aici. Oh.
Vin îndată, domnule colonel. Un moment, domnule locotenent. Vezi că scade pistolul. Dă-l mai bine încoace. Ce s-a întâmplat, Tudor? M-am întâlnit cu colonelul, e afară, mă așteaptă. Trebuie să ajung în noaptea asta la unitate, mi-a dat ordine. Mă duc sus să mai iau niște lucruri. Doamnă, sunt de azi de la prânz în Câmpul Lung. Dacă vreți, răspundeți-mi când pot veni să vă prezint omagiile mele. Andrei Nicolau. Plec. Am să scriu. De asta spuneai că nu vrei să pleci? E soția mea, domnule colonel. Cum? Pe atunci ce căutai în oraș, domnule, când ai o soție atât de frumoasă? Poftim revolverul. Te rog să mă scuzi. Desigur, o prostie, un fel de halucinații. Dar văzându-ți fața atât de îngrozită, bolnavă, parcă mi-am spus omul stare de gând să omoare pe cineva. Și când colo. Ești însurat de mult? Da, aproape 2 ani. Sunt femei, din păcate puține, pe care e de ajuns să le privești o singură dată. Au niște ochi. Pardon, nu ochi, privirea. Sunt convins că ai o soție minunată. Mă simt învăluit în amintirea surâsului îndurerat și a privirii nevestei mele la plecare. Ce-ar fi fost oare viața mea fără ea? Dorm, domnule? Nu, domnule colonel, mă gândeam și eu. Asta nu mai e viață. Ia că 2 ani de când stau aici pe frontieră. Nu mi-e casa acasă, nu mi-e masa masă. Aveți copii, domnule colonel? 2, un băiat și o fată și amândoi la liceu. Dar ce mai știu eu de ei? Aproape ne-am înstrăinat. Singura mea distracție că vin aici la oraș să mai văd lumea. Bine, dar azi e sâmbătă. Ați fi putut să rămâneți până mâine. M-a chemat generalul la el și mi-a spus să fiu diseară la regiment. Și ceva în legătură cu război. Credeți că intrăm vara asta? Eu personal nu cred dacă n-am intrat până acum. Deși azi am stat de vorbă cu un major de la divizie, un rezervist, care îmi spunea că azi e Consiliul de Coroană și că ar fi ceva. Era din București? Da, din București. Se pare că are legături sus, că știa al naibii o mulțime de lucruri despre îmbogățiții de război. Și că umblă cu coanele din birou în birou și nu lasă petiția din mână până nu e aprobat. Și chiar credeți asta? Dar câte nu mi-a mai spus. Dumneata nu ești din București? Ba da. Atunci trebuie că-l cunoști. Avocatul Nicolau, dragule. Un tip de vreo 45 de ani? Exact, el e. Mi-am închipuit că-l cunoști. Da, îl cunosc. Dar ce căuta la Câmpul? E concentrat vecin cu noi la Juvala, 22 infanterii. Vine des în permise la Câmpul Lung. Se pare că e vorba de o femeie, după câte am mirosit eu. Da, se pare că are mare succes la femeie. Știam și eu câteva din aventurile lui. Da, mi-a povestit și mie. Eu un tacâm Nicolau ăsta îmi povestea una foarte bună. Auzi, mă, așa. În primăvară, înainte de concentrarea mea, am fost plecat până la Sinaia. Trebuia să mă reîntorc a doua zi, dar am întâlnit un prieten care m-a adus cu mașina lui chiar în aceeași noapte. Lena!
acasă? Nu, domnule. Ți-a spus unde este? Nu, nu, domnule. Bine, du-te și te culc. Aș fi vrut să visez, ca să fie deșteptarea posibilă. Mi-era teamă că am să înnebunesc până în zori. N-aș mai vrea să te văd niciodată. Atunci mă gonești. Nu știu. Așadar mă gonești. Nu pot să-mi dau seama de nimic. Înțelege ce vrei. Spune dacă ai ceva de lămurit. N-am nimic de lămurit. Într-adevăr, nu ai să poți lămuri nimic. Așadar mă gonești. Așadar mă gonești. Așadar mă gonești. A plecat și a trântit ușa. După 2 zile am găsit pe birou printre hârtii un bilet de la Petra care o invita pe Elena să doarmă la ea. Întrebat, aceasta mi-a confirmat faptul. Am alergat și mi-am cerut iertare aducând-o din nou acasă. Închipuiește-ți, domnule, scrisoarea era ticluită de el și pusă de servitoare la locul cuvenit ca să o găsească nebun. Că era să strice casa. Ce scrisoare? Scrisoarea, domnule. Scrisoarea pe care a găsit-o nebunul după ce a plecat nevastă sa. Și cum scrisoarea era ticluită? Nu e așa că e extraordinar. Tip deștept, domnule, nu glumă. Iar soțul un bou. Un bou își merită coarnele. Domnule colonel, sunteți așteptat. Ordin de la divizie să dați telefon urgent. Ușurel, monșe. Ușurel că am amorțit. Vasile. Bună. Ai 10 pol dacă te întorci cu mine acum la Câmpul Lung. Nu merg cai. Măcar până la Rucăr. Sunt frânz de oboseală, domnule. Vasile, ai 20 de Napoleon. Cu banii ăștia cumperi 10 cai de trăsură. Mă nenorocesc, domnule. Asta înseamnă dezertare. Tudore, e război. Domnilor ofițeri, e război. Vă rog să vă notați. Iată ce zănim. Am să vă dictez ordinul de luptă. Ce mai seamă? Pleacă de aici. La ora 10, adunarea batalionului pe companii. La ora 10:30 se împart efectele de mobilizare. La 10:03 se împart de fiecare om câte 200 de cartușe de război. Ne încolonăm pe șosea spre Vama Juvala și la 11:03 pornim. Cine comandă compania nouă? Locotenentul Gheorghiu. Gheorghiule. Ordonați. Vei fi vârful avangardei. Știi să te desfășori. Alegeți oameni zdraveni și
și încearcă să cucerești vama fără vărsare de sânge. Am înțeles. Nu uitați patrulele de siguranță pe flancuri. Și acum, domnilor, executarea. Ușor. Ia-ți-mă. Gata, Zamfire? Gata, domnul Cotenent. Hai, băieți, dați drumul câte unul. Câte unul am spus. Ce zici tu, Doi? Ce să zic? Mă gândeam că n-a mai fost război de 40 de ani. Cărțile de citire s-au oprit la 77 și acum tocmai eu am să deschid foc. Bravo, Gheorghiule, văd că ești gata. Eu o să atac primul, domnule doctor. Nu vă uitați bagajele. Credeți că o să mai avem nevoie de ele? Nu să știi. Cine are zile scap. Așa a fost și în 77. Aveți grijă la patrulele de siguranță pe flancuri. Succes. Altul. Domnul Cotenent, nu vă puneți mantaua? N-am nevoie de adumite. Cum o să rămâneți așa? N-am nevoie, am spus. Cum a fost la Câmpul Lung? Era și el acolo. Nicolau? Acum câteva minute mi-a trecut prin minte să fug la Câmpul Lung, să am o explicație cu nevastă mea. Riscam cel mult să fiu împușcat, tot am să mor la noapte. Ce să-ți mai explici? Ce importanță mai pot avea acum explicațiile ei? Tudore, tu nu te uiți în jurul tău? Acum ești legat de ei, de acești oameni care se simt acum mai apropiați de tine decât de mamele și nevestele lor. Aseară conștiința ta îți permitea să ucizi. N-aveam nimic să-mi reproșez. Și acum lașitatea ta îți permite să fugi de un pericol pe care ei nu-l pot evita. Băi, Tudore, dacă nu din alte sentimente, măcar din orgoliu, fă-ți datoria. Orghidane, știu că n-am talent. Pe lumea asta muritoare nu dau două parale. Am încercat să mă realizez într-o dragoste absolută. Am încercat. Și? Poți să-mi răspunzi? Domnul Locotenent, ce facem cu carnea asta? Cine mai mănâncă bacul? Dar totuși ce facem? Aruncă-o! Am înțeles să trăiți. Haideți, haideți! Urcați! Niță, niță! A sărit podul în aer, domnul Cotenent. Stați pe loc acolo! Stai acolo pe loc, bă! Nu mișcă nimeni acolo. Armați, băieți. Armați. Nu mai trageți! Sunt ai noștri! Rămâneți pe loc! Ce-i cu voi? Le-au prăpădit! Ordine de retragere! Intrați în curte imediat! Nu se retrage nimeni! Trageți-n oricine încearcă să treacă peste voi! Ordin! Hai. Stai pe loc, domnule Sublocotenent! Ce-i cu dumneata? Din retragere! Ne-au prăpădit! Sunt de regimentul 22! Nici ordine de retragere! Intră în curte imediat! Trebuie să trec! Te împuși! Treceți în curte imediat! Zamfire, Marine, băgați baioneta în oricine încearcă să treacă! Hai! Mai repede! Hai! Ce-i cu ăștia, locotenente? Vreau să se retragă, sunt din regimentul 22. Ce facem, domnule capitan? Cum ce facem, Gheorghiule? Mergi înainte. Am înțeles. Băieți, Zamfire! Cine-i comandantul vostru? În picioare, înainte! Merg și eu cu tine. Vino. De ce nu trage artileria noastră? E luptă de stradă, ce să caute artileria aici? Să tragă în rezervă atunci. Las că-i mai bine așa. Stai, cine-i? Tudore, pistolul tău încărcat? Eu nu mai am niciun cartuș. Nu mai am, Petre. Cred că l-am pierdut. Nu-i nimic. Haideți, vezi. Haideți!
vrei să tragă artileria? Comandantul companiei! De ce nu răspund la focul nostru? Comandantul companiei! Cred că au fugit. Comandantul companiei! Aici! Ordin să rămâneți pe loc. Bine. Eu mă întorc la compania mea. Bă, e fric, domnul locotenent. O să vă îmbolnăviți. Băieți, apropiați-vă. Vă dau eu bătura. Da, hai. Așa o să vă încălziți, că de acum cu dumneavoastră o să împărțim și binele și rău. Lena, tu ai murit de durere dacă i-aș pieri. A adormit? În dreapta avem un batalion din 22 comandat de majorul Nicolau. Bun băiat Nicolau ăsta.
Luați, domnule colonel. Mersi, dragule. Gheorghiule, tu ai atacat primul ceas noapte. Ia-ți companie și pornește. Mergi cu oamenii tărâși unul după altul. Și pe măsură ce ieșiți din bătaia focului, atacați la baioneta. Am înțeles. Și tu, Oribidane. Compania Roa! Târâși după mine înainte! Gata, băieți, după mine! Înainte! După mine, băieți! Înainte! Înainte! Grenade, băi! După mine, băieți! După mine! Ascultați, Gheorghiule! Înainte! Prizonieri, prizonieri! Stai, domnule Văscăț român! Strașnic soldat, domnule. Să rămână singur în fața 1000 de oameni. Bun ochitor. Dacă nu era Bolovanul, Gheorghiu era pe lista pierderilor. Bolovanul ca Bolovanul. Dar Nicolau a strigat primul. Că mie mi-a muțise vocea în gât. N-ai o țigară? Cum să n-am? Hai, domnilor, să dormim acum. Îl urește așa de tare? Chiar și trupa, că la noapte nu doarme. Văzându-l cum alerga în fața mea pentru o clipă, m-a bătut gândul că aș putea să-l ucid. Mă umilește gândul că mi-a salvat viața. Trezește-te, Tudore. Trezește-te, nu mai ești pe calea victoriei la Capșa. Deci m-a înșelat. M-a înșelat? M-a înșelat! Ai pisat urât, dragule. Domnule colonel, se pot întocmi aici acte civile? Ce fel de acte civile vrei să faci? O donație, o scrisoare de bancă. Nu știu. Întreabă vreun avocat dintre băieți. Azi e Sfântă Maria. Ziua nevestemii. Și a nevestei. Frumoasă femeie, domnule. Frumoasă. O fi? Spuneam că ai o soție foarte frumoasă.
mai pot, orbitare. N-am dormit de 48 de ore. Hai, Tudore, hai. Împrăștiați-vă! Culcat! Culcat! Culcat, mă, auzi! Arătar! Arătar! Compania a doua, pădure! Repede! Haide! Culcat! Culcat! Nu-i Safire! Nicolae Radu! Care ești, mă? Domnule Cătălân, suntem din a-7-a! Cu care ești, mă? Așa-i pe unul din a-7-a! Toți sunteți a-7-a aici, mă? Alo, unde? Aici! Aici! Aici, domnul Constantin! Aici! Hai, băieți, după mine! Hai, scurați-vă, după mine! Hai încoace! Hai, băieți! Ferește-vă! Hai, repede! Haide! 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 Drumul! Artileria! Sergiu, Bordinan, ordonați. Luați-vă companiile și faceți legătura la dreapta prin spate cu capitanul Corabu. Legătura, treceți prin baraj și atacați bateria inamică. Altfel ne fac praf ăștia. Am înțeles, să trăiți. Haideți, porniți! Hai, băieți, hai! Hai, du! Băieți, sunt 40 de metri până la tunuri. Scoteți ranița. Baioneta la armă. Plecați la comanda mea. Începeți! Dincolo ce ne așteaptă, domnul Cotenent? Ce să ne aștepte? Nemții! Înainte! Nu mă recunoașteți, domnule locotenent? Ba da. Cred că da, de la fabrică, nu? Da, de la fabrică. Îmi pare rău că sunteți rănit. Dar dumneata ce ai? Un glonț în burtă. Dar nu mă doare. Cred că scap și plec acasă. Știți, am 2 copii. $2.800.000 oferă domnul Zafiu. Dă cineva mai mult?
Ascultă-mă, Zafiule, nu ți se pare că ești cam nespălat pe picioare să-mi tulburi mie apa? O, Necostico, asta e negustorie. Ești negustor? Sunt negustor. Domnul Zafiu a oferit 2 milioane... Spune neamțului să mă susțină, că dacă nu, îl bag pe Vasiliu, cum nată sunt pușcărie. E român de-al nostru. Oferă cineva mai mult? Ai să-ți muști mâinile, Zafiule, mâinile alea cu care nici nu știi să-i scălești. Ai să ajungi la sapă de lemn, mă, analfabetule. Societatea anonimă pe acțiuni Boveri oferă 2.820.000 de lei aur. Prețul fabricii metalurgice a ajuns, domnilor, la suma de 2.820.000 de lei aur. Oferă cineva mai mult? 2.850.000. Uite ce-mi face nenorocitul de neamț. 2.900.000. 2.900.000 3 de lei odată. 3.050.000. 3.100.000. 3.400.000. Domnul Gheorghiu a oferit 3.400.000. Oferă cineva mai mult? 3.500.000. 3.600.000. Mă ieși pe mine în căruță, Cone Costică, merg și eu. Mi-am tare. 3.800.000. Nicolau are delegație până la 5 milioane. Ce legătură are Nicolau cu afacerea asta? Nu știu. 4.900.000. Mergi peste 5, Zafiu-i cu noi. 5 milioane. Societatea anonimă pe acțiuni Boveri a ridicat prețul la 5 milioane de lei. Prețul fabricii metalurgice a ajuns, domnilor, la 5 milioane de lei aur. E cineva care oferă mai mult? Rusează, domne, că mă nenorocești. Ce faci tu, domnule? Prețul fabricii metalurgice a ajuns la 5 În milioane fabrica de lei. de pâine. O cumpăr eu. Cât? 4. Oferă cineva mai mult? S-a făcut. 5.300.000. 5.300.000 de lei odată. A doua oară. Oferă cineva mai mult? 5.300.000 a treia oară. Domnul Tudor Gheorghiu și-a judecat fabrica metalurgică pentru suma de 5.300.000 de lei. Domnule Orghidean, care o fi nou stăpân? La Capșa, șampanie. Uite-l pe Tudor Gheorghiu. Locotenent Gheorghiu. Ce e, dragule? Am auzit că ești rănit. Nimic grav, nu-i așa? Nu, un flag, domnule colonel. Vino cu mine până la divizie și pe drum îți dau o veste grozavă. Pe cine crezi că am întâlnit? Pe soția dumitale. Am salutat-o, m-am prezentat. M-a rugat să-ți transmit că e încă la Câmpul Lung și te roagă dacă poți să treci pe la ea până duminică. Când vrea să plece la București. Ce-ai, ți-e rău? Nu nimic, o amețeală. Ai grijă, ai grijă. Știi, dragule, toți am auzit că nemții pregătesc o mare ofensivă de toamnă. Au de gând să aducă foarte multă artilerie, să le plaseze în munți. Vestea colonelului are un efect neașteptat asupra mea. Lena este încă la Câmpul Lung. În tot acest timp m-a așteptat singură aici, în apropierea frontului. Batalion 2 din 31 infanterie. Locotenent Vlad Dumitru. Major Dimiu, batalion 2 din 30 infanterie. Am venit eu pentru tot regimentul, domnule colonel. Să trăiți, domnule colonel. V-aș ruga să luați și plicurile pentru regimentul 22. Cu plăcere, da. L-am văzut pe majorul Nicolau venind pentru asta. Era domnul general. Probabil că cere o permisie. Mare crai, domnule. Hai. Acest sector îl acoperi dumneata. Restul va amplasați de-a lungul râului. Dragule, îți dau un cal și duci plicurile astea lui Dimiu. Hai, Petre, dă-i drum. Și-aș mai avea o rugăminte. Treci și pe la 22. Lasă plicurile astea pentru ei. Trebuia să vină Nicolau, dar ce să-i faci? E prieten cu generalul. Deci transmiți. La 12 noaptea se deschid plicurile care conțin ordinele de acțiune ale regimentelor. Voi merge acolo, îi voi găsi împreună. Probabil îmbrățișați.
da, așa ar fi bine să aștept acest moment. Dovada atâtor chinuitoare gânduri. Unde-i batalionul 3? Nu știți unde-i batalionul 3? Nu știți batalionul 3 pe unde? Nu știți unde-i batalionul 3? Nu. Batalionul 3, nu l-ați văzut? Domnule sublocotenent, batalionul 3 din regimentul 30, știți ceva de ei? Ne-am întâlnit, domnule locotenent. Cred că sunt în ariergardă. Se dau lupte grele. Nemții au atacat în forță la începutul nopții. Mulțumesc. Zamfire! Zamfire, tu ești! Băieți! Dumitre, Zamfire! Băieți, unde sunteți, băieți? Orghidan! Zamfire, Dumitre! Unde sunteți, băieți? Da! Băieți! Orghidane! Unde sunteți? Unde sunteți, băieți? Zamfire!
Gheorghiule! Domnule locotenent, ai scăpat. Da, domnule doctor. Pe noi ne-au prăpădit de tot. Au lăsat singuri și au plecat toți. Am adus câțiva răniți și pe Maior. Pe cine? Maiorul Nicolau. Grav rănit la plămâni. Nu cred că scapă, n-are nicio șansă. Veniți. Domnule Gheorghiu, pare bine că te văd. Sunteți prieteni? Atunci e bine. Eu vă las că trebuie să evacuez și pe ceilalți. Știți, e ordin. Ordin general de retragere și n-aș vrea să cadă în mâinile nemților. Domnule doctor, un anestezic n-aveți? Nu am. Îmi pare rău, dragule, dar nu am. Domnule doctor. Lasă. Are dreptate. Trebuie să se ocupești de ceilalți. Stai cu mine până la capăt. N-o să țină mult. Dacă doamna ar fi de acord, v-aș invita pe toți trei să bem un pahar de șampanie la caușă. Mulțumesc foarte mult, domnule Nicolau. Mă simt obosit. O așa frumusețe obosește. Domnul locotenent, trebuie să plecăm. Ordin să luăm și cortul, știți? Inventar. Pot să-l iei. Păstrasem pentru sfârșitul războiului. Și cum pentru mine, la sfârșit. Bună. Vezi, sunteți invitații mei. Ninge. Ce spui? Nu e așa că ninge. Cred că da. Cred că ninge de bine. Minunat. Păcate, nu pot vedea.
4 ore îmi găsiți un alt comandament și îl instalați. S-a înțeles? Înțeles. Ce s-a mai întâmplat? Domnule general, sunt locotenentul în rezervă Tudor Gheorghiu, batalionul 3, regimentul 30 infanterie. Da, spune, domnule locotenent, te ascult. Domnule general, mă fac vinovat de distrugerea batalionului 3 și 2 din regimentul 22 și 30 infanterie. În noaptea de 13 septembrie nu am dus plicurile cu ordinul de retragere. Asta ne mai lipsea. Domnul Romul ăsta înnebunit? Poftim dovada, domnule general. Te-a întrebat cineva ceva, du-te afară și așteaptă. Și-a pierdut mințile. Tudor Gheorghiu. Acum 2 luni, primul ofițer citat pe ordine de zi, decorat și paradecorat, și acum să-l pună la zid ca pe un trădător, asta poate să aibă repercusiuni și asupra divizii. Constantinescu le duce și ocupă-te de el. Dragule, te înțeleg de la începutul războiului mereu în linia întâi. Oboseala, camarazii care au căzut. Și acum retragerea. Toate astea pot să căni pe oricine. Războiul e pacoste mare, domnule. Dar moartea e cu totul altceva și mai ales moartea prin execuție. E o nebunie. Să te ai așa niște soldați să te pună la zi și poc să tragă în tine. Nu-ți dai seama. Ești un erou, domnule. Ai fost primul ofițer român citat de rege în ordinul de zi al armatei. Au urlat ziarele din București despre eroismul dumitale. Și acum ce vrei? Ce o să spună lumea despre noi? Fiindcă oricum suntem și noi implicați, nu-i așa? Ăsta e războiul. Ce crezi că la Turtucaia morții sau prizonierii care au căzut n-au vreo explicație? Ce importanță are într-un război o divizie sau două? Nu se câștigă și nu se pierde un război pentru 2 batalioane. Ai familie. Ești om de societate. Nu poți fi pus la zid așa ca un infam. Și de fapt nu-i vina dumitale. Atacul german era iminent. Uite, intră aici. Ai o cameră curată, prosop, tot ce-ți trebuie. O luasem pentru mine. Mai gândește-te. Mâine dimineață vin eu să te iau. Nimeni nu-l deranjează pe domnul locotenent, e clar? Am înțeles, să treci. Ai și o sticlă de vin și ceva de leguri. Mâine va fi altfel. Noapte bună, dragă. Mulțumesc, domnule colonel. Era să uit. Ai armă? Da. Dă-o încoace să nu faci vreo prostie. Tudor. De ce plângi, Lena? Suferi. Mi-e frică, Tudor, să nu dai. Nu, dar...
Să nu dai drumul sus! Hai, hai! Bravo, Lena, bravo! Lena, auzi? Tu știi că te iubesc. Dintre toate femeile pe care le-am cunoscut, una singură mi-a oferit nesfârșite zile și nopți de bucurie, de scufundare în voluptate. Dacă n-ar fi fost ea, nevasta mea, aș fi murit fără să fi cunoscut ce înseamnă fericirea, ce înseamnă să fii iubit de ființa care ți este dragă. Îmi dai puțină apă? Așa mi-au spus toți. Putem conta. Mâine totul e în funcție de ce vei declara tu. Lena, tu ai murit de durere dacă eu aș pieri. Tudore, de ce crezi că am venit aici? Nicolau a murit și el tot din cauza mea. Dar nu știu de ce te mai gândești la Nicolau. Dar e război, nu-i așa? Mor atâția oameni. Procesul de mâine contează. Ca să putem fi din nou împreună, să nu ne pese de alții, să trăim fericiți amândoi. Nu mai suport suferința și suspiciune. Nu mai suport. Asta e tot ce ai să-mi spui acum când știi că el e mort. Nu vrei să spun care au fost ultimele lui cuvinte înainte de muri? Nu vrei? Nu vrei, Lena? Iar începi. Chiar și în aceste momente tu tot te mai gândești la un străin pe care ții cu tot din adinsul să-l consideri iubitul meu? Nu m-ai chinuit suficient și tu ai suferit destul? Tudore, fii rezonabil. Mai suntem încă tineri și nu-i totul pierdut. Am vorbit cu unchiul Costică. A aranjat totul și cei de la palat au fost de acord. O comisie și gata. Vei fi scutit de armată și te vei putea întoarce acasă. Iubitule, gândește-te, ce se va întâmpla? Va trebui să mă judec pentru moștenire și știi bine cât sunt de răi. Fii rezonabil, Tudore. Te rog. În această ultimă noapte am înțeles că ea mi este o străină. Că tot trecutul este atât de îndepărtat de parcă n-ar fi existat. Și ca niciodată în viața cum știu ce-mi doresc. Lipsit de talent, în lumea asta muritoare, am încercat să mă realizez într-o dragoste absolută. M-am înșelat. Iar acum nu pot să dezertez de la singura probă de conștiință. Tudor Constantin Gheorghiu, fiul lui Constantin și al Elenei.
te faci vinovat de dezertare. Având în vedere declarațiile făcute, având în vedere că prin fapta săvârșită vă faceți vinovat de crimă de dezertare. Aveți ceva de spus în apărarea dumneavoastră? Sunt vinovat. Hotărâre. Având în vedere declarațiile făcute de bunăvoie și nesilit de nimeni, având în vedere că prin fapta sa Tudor Gheorghiu se face vinovat de crimă de dezertare, completul de judecată hotărăște, conform Codului Justiției Militare, Cartea 4, capitol 5, secția 5, pagina 145, articolul 235, culpabilul de dezertare în fața inamicului se pedepsește cu moartea. Completul de judecată al diviziei, format din președinte, colonel Crăinicianu Ion, membru apărător, major Spătaru Dumitru,